Bun găsit, prieteni! Cel puțin aici, în București, sunt foarte, foarte multe persoane care își parchează mașinile aiurea pe trecere de pietoni sau în zone în care pur și simplu blochează circulația. Foarte mulți parchează pe liniile de tramvai, în general dezafectate, dar sunt și situații. Am întâlnit o intersecție blocată de o domnișoară care parcase mașina pe linia de tramvai. Virează tramvaiul, în partea dreaptă pe colț era un magazin Mega Image, ea își parcase mașina acolo pentru că își făcea cumpărăturile la supermarket și toată lumea stătea, tramvaiul și mașinile din stânga dreapta nu puteau să traverseze, să depășească intersecția din cauza acestui șofer neglijent. Da, amenziile sunt usturătoare, pot atinge și 1.500 de lei pentru parcările neregulamentare. Trebuie să mai țineți cont însă și chiar dacă parcați mașinile pe trotuar, distanța de acces a pietonilor trebuie să fie de 1 metru și jumătate între mașini. Așadar, și nu numai 1 metru și jumătate între mașini, dar și 1 metru și jumătate loc suficient, spațiu suficient pentru pietoni de a circula pe trotuar. Gândiți-vă că vin și femei cu copilași în căruț și nu pot să treacă și trebuie să o ia, să o ocolească pe șosea, punând în pericol viața copilului și, desigur, și viața lor. Sunt o mulțime de situații care parcă nu sunt atât de importante când te gândești că e foarte mare aglomerația, dar sunt și oameni care pur și simplu îi consider nesimțiți. Este o parcare în care te costă 3 lei ora, îți lași mașina preț de câteva zeci de minute, hai să spun că plătești 3 lei și preferi să o lași, în primul și în primul rând, că nu este supravegheată, în al doilea rând, că ea este în pericol de a fi lovită de altcineva sau, eu știu, de un cetățean mai supărat care poate să-ți o zgârie sau să-ți ridice ștergătoarele de parbriz. Da, când e vorba de parcări din astea, în general parcările sunt insuficiente, dar există situații în care ele există, tarifele sunt modice, sunt niște sume destul de mici, nu vorbim de cei care își lasă mașinile în parcare timp de 8 ore și totuși nu se gândesc să-și pună mașina, să-și parcheze mașina într-un spațiu amenajat, ci pur și simplu o lasă în mijlocul drumului, unde cu siguranță că încurcă circulația și e și așa destul de aglomerat. Așadar, mare atenție, amenziile sunt destul de mari. Am văzut mulți polițiști de la rutieră care au dat amenzi, au oprit oamenii. Șoferii le-au pus în parbriz amenziile respective, mare atenție și e și o chestie de bun simț aici, adică ok că îți lași mașina pe trotuar parcată sau că nu respecti distanța aceea de 1,5 m, parcă n-ar fi o tragedie, dar totuși să lași în mijlocul drumului sau să încalci linia de tramvai, o linie circulată de tramvai, parcă e ceva cel puțin amuzant. Vă pup, dragii mei! Ne revedem mâine dimineață! Zi minunată să aveți!